Stimate domnule director, rog grăbirea lucrărilor la linia ferată. Oamenii au nevoie de cărbune, iar noi trebuie să avem cu ce să-l transportăm. Tărâmul cărbunelui e într-o zonă frumoasă, împădurită și cu râuri cristaline. E o zonă liniștită cu oameni puțini, în mare parte momârlani, care își cresc aici animalele și păsările. Dar zona aceasta nu e numai frumoasă, ea este și plină de cărbune în subsol. În unele zone, cărbunele putea fi observat și la suprafață, în locuri unde solul era pur și simplu negru. Dacă săpăm aici, ne aprovizionăm cu cărbune pentru întreaga iarnă viitoare. Datorită bogăției din subsolul zonei noastre, curând a apărut și prima mină de cărbune. Arăta ca un tunel în deal. Era o mină de coastă. Se numea mina Griober. De azi înainte, noi vom exploata cărbunele acesta, a zis un miner către localnici. Dar, dacă vă veți angaja la mină, veți putea săpa după cărbune în continuare în calitate de mineri. Până la urmă, localnicii s-au alăturat minerilor, iar din adâncuri ieșea tot mai mult cărbune. Din ce în ce mai mulți oameni încep să-și mute viețile și familiile aici pentru a se îmbogăți din extragerea aurului negru din pământ, odată cu deschiderea primei mine de cărbune. Din interiorul minei, vagoneții sunt trași de cai. Din fața minei, cărbunele este preluat în căruțe trase tot de cai. După o perioadă, transportul cu căruța este învins de cantitatea enormă de cărbune adunată în fața minei. O să cadă pe noi și o să ne omoare. Cine a mai auzit miner mort la suprafață? E o rușine. Cât mai așteptăm până ajunge și la noi calea ferată? Într-o lume a căruțelor și a birjarilor, în zona noastră aproape că ajunsese până la urmă și calea ferată. Clădirile viitoarei gări sunt aproape gata. Mai avem de terminat doar acoperișul la clădirea unde or să se adăpostească locomotivele. Cimentul și materialele de construcție le-am adus și cu căruțele, dar mai ales pe calea ferată pe care am construit-o până aici. Că doar n-am făcut-o degeaba, nu? Mașinăria de culoare neagră care scoate fum și abur se numește locomotivă și funcționează cu cărbune. Da, exact acel cărbune care era la gura minei din abundență. Este condusă de un domn mecanic, iar de presiune și alimentarea focului cu cărbune se ocupă fochistul. Este mult de muncă aici, dar, odată ce ai multă presiune, greul îl duce locomotiva. Locomotiva asta face cât o herghelie întreagă de cai. Așa este. Poate trage mai multe căruțe deodată, care se numesc, de fapt, vagoane. Atunci, haideți să o vedem și la treabă. Mutați vagoanele de la linia 3 la linia 1, aici, lângă doc. În acest tren erau ultimele materiale pentru terminarea clădirilor gării.
Trenul era acum tras la macaze. Cât trenul stătea oprit, un acar a venit să schimbe macazul manual. Acum că trenul era la doc, șeful feroviar se apropia încet de locomotivă. Trebuie să ne mișcăm repede pentru a termina clădirile gării până în data de 28 august, când este programată festivitatea de deschidere a gării. Da, mă bucur să aud că vreți să vă mișcați repede. Cineva trebuie să meargă să ia cele 6 vagoane cu materiale de la depozit și să terminăm montarea liniilor odată pentru totdeauna. Trebuie să terminăm atât montarea primei linii din gară, cât și linia care duce la separatorul minei Griober. Pentru ca trenurile să poată prelua cărbunii adunați în fața minei Griober, acestea trebuiau să ajungă la separator, iar pentru asta trebuia terminată linia. Una peste alta, cât timp muncitorii descărcau materialele din vagoane, locomotiva a plecat spre depou ca să aducă șine și traverse din lemn pentru terminarea liniilor. Un manevrant a venit să dezlege cârligele, după care locomotiva mică a pornit. Macaze! Toată ziua macaze! Locomotiva mică a ajuns la trenul cu șine și traverse și și-a apropiat tampoanele de acesta. Noi am ajuns până la trenul cu materiale, dar cineva trebuie să ne lege acum cârligele. În lipsa unui manevrant, nu avea cine să o facă. Las că leg eu și cârligele, fac eu și meseria altora. Meseria mea este să schimb macazele, dar văd că încet, încet devin omul bun la toate. Nu vreți să conduc eu și locomotiva și tot? Fac eu tot. Hai, te rog, fii amabil și nu ne lăsa acum la greu. Nu vă las! Sunt un prost și nu vă las! Între timp, cel pe care toată lumea îl credea rămas la gară, venea acum și la depozit pe jos. Era însoțit de manevrant, însă în fața lor avea obstacol un gard lung care nu avea nicio poartă de trecere. Trebuie să sărim gardul. Cine naiba a montat acest gard? Gardul despărțea complet zona gării de zona industrială unde se afla trenul cu materiale.
Pentru ce un așa gard mare și lung? Am ajuns să ne ferim unii de alții sau ce? Poate că nu văd eu bine, dar se pare că avem din nou companie. De ce durează atât? De ce nu vă mișcați mai repede? Acum ne-au fost legate cârligele și tocmai plecăm. În ritmul ăsta nu o să terminăm până în data de 28. Mișcați-vă mai repede! A zis șeful feroviar, după care s-a urcat direct pe trenul de marfă. Haide, porniți! Trenul a oprit pe linia 2, după care muncitorii veniți la fața locului au început să descarce materialele, să așeze traversele, să prindă șinele și tot ce era necesar pentru ca prima linie să devină complet funcțională. Șeful feroviar era și el printre muncitori. Nu făcea nimic concret, dar simpla lui prezență grăbea lucrurile. Hai mai repede acolo, ce naiba, mișcare, mișcați-vă! Hai că-i bine! Încercăm să facem tot ce ne stă în putință. A mai rămas doar macazul pe care trebuie să-l aduceți direct pe linia pe care tocmai o montăm. Perfect! Cu ocazia asta facem și o mică probă la tot ce am construit până acum. Da? Păi ia să vedem. Împingeți ușor trenul și băgați-l pe prima linie. Hai, curaj! Acum vom face exact cum porunciți. Peisajul începea să semene din ce în ce mai mult a gară. Clădirile erau aproape gata. Liniile avansau și ele tot mai mult. În curând, gara era gata cu totul. La fel și linia către separator. Pe lângă clădiri, acum erau gata montate și liniile și macazele. Acum că prima linie era montată, locomotiva mică a împins trenul cu care a adus materialele pentru linie până la doc, unde se afla trenul care adusese materialele pentru clădiri. Ambele trenuri trebuiau legate și mutate pe linia 3. Prima linie trebuia să rămână liberă în așteptarea primului tren de călători care avea să vină în zona noastră. Era trenul de inaugurare a căii ferate.
În sfârșit, totul pare a fi pregătit. Am trăit-o, văd și pe asta. Așa este, mâine vom defila în fața întregului oraș și îi vom umple pe toți de fum. 28 august 1870, dimineața. Locomotiva mică a lăsat deoparte vagoanele de marfă și a plecat de una singură să aducă vagoanele de călători. Avea de mers aproape 90 de kilometri până la locul de unde trebuia să preia trenul. În celălalt oraș, trenul de călători aștepta două lucruri: ca lumea să aibă curaj să urce în el și ca locomotiva să vină și să-l pună în mișcare. Lumea se adunase în jurul trenului și se uita mirat. Doar un vagon ați pus. Păi nici așa, nu prea văd că aveți curaj să vă urcați, Ba, eu nu am curaj. a zis călătorul după care s-a urcat pe prispa vagonului. Ei, vezi că se poate? Am spart eu gheața, dar am un sentiment ciudat cum că n-am procedat bine. Nu este absolut nimic periculos. Promit să vă duc în siguranță și să intrăm în istorie ca primii oameni și primul tren de pe acest traseu. Gata, haideți! Trebuie să plecăm ca să ajungem la timp la destinație unde lumea ne așteaptă. Trenul a pornit. Primul tren oficial de călători a pornit cu locomotiva mică fumegând puternic și șuierând pe tot traseul, care la data aceea nu era semnalizat în niciun fel. Totuși, în culisele întregului eveniment, situația nu era lipsită de probleme. Macazul este înțepenit, iar în câteva clipe sosește trenul de călători. Suntem în bucluc. Dacă nu schimbăm macazul pe direcția primei linii, trenul va deraia. Trage mai tare! Deși nu făcea parte din meseria lui, șeful feroviar a dat o mână de ajutor a carului și amândoi trăgeau de macaz. Trenul între timp înainta cu repeziciune spre gară, ca și cum nimic rău nu avea să se întâmple. Trage, omule, că de-aia vă plătesc! August 1870. Au. Cu gara și calea ferată deschise, transportul în zona noastră trecea acum la un alt nivel. Atât oamenii prin trenurile de călători, dar și cărbunele și alte bunuri folosind trenurile de marfă, se mișcau mai repede și mai simplu, ajutând la dezvoltarea rapidă și decisivă a meleagurilor noastre.